Salutare, bine v-am găsit la un episod. Astăzi sunt în podul nostru, în pod aici unde ținem fonul. Astăzi este un videoclip special și o să vă las în comentarii să scrieți, o să vedeți în titlu ce am scris. Hai să nu mai lungim episodul. Nu uitați să dați un like și un subscribe, că m-ar ajuta enorm să facem 200 de abonați. Și hai să vă arăt niște animăluțe care care sunt de undeva. Ia uitați-le. Puișorii ăștia. O să vă las în comentarii cu cine seamănă și ăsta și cu cine seamănă ăsta și ăla. Nu știu dacă sunt fete sau băieți, dacă e fetiță sau băiat unul dintre ei, și vă las în comentarii să ghiciți dacă este unul fată și poate doi băieți. La noi cam tună, când fac episodul la noi cam tună. Și nu uitați să dați și un like, că pentru pisoiașii ăștia 3 vă las în răspunsul în comentarii cine de unde am pisoiașii ăștia și sau de la ce pisică cine i-a născut, adică pisoiașii ăștia vă las în comentarii numele la pisică care a născut pisoiașii ăștia. Pisoiașii ăștia nu se știe dacă sunt, i-a născut ieri pe pisăi și i-a născut ieri și noi când i-am văzut ieri, că eram la Spedester, stăteam cu el, vorbeam și noi am văzut că când ne-am întors acasă, am văzut aceste animăluțe acasă. Când am fost plecați undeva, nu știu. Da, și nu uitați să dați un like și un subscribe, că m-ar ajuta enorm. Vedeți, pa. Da, scrieți în comentarii care e numele la pisoiaș. Nu o să lungesc așa de mult, că auziți și voi ce este afară, că este tună foarte tare. Și scrieți în comentarii dacă sunt fetițe sau băieți și scrieți și în comentarii cine i-a născut și cu cine seamănă ăsta și ceilalți doi. Da, nu uitați și să dați un like pentru pisoiașii ăștia. Ăsta e cel mai special videoclip al meu. Și o să închei episodul pentru că începe ploaia și nu mă pot duce în casă. Da, cam atât a fost episodul. Ne vedem data viitoare și pa!